că existi, luați-aș morți în pulă, oprește-mi în noaptea asta inima. Am văzut pe pământul ăsta doar iad, suferință, chin, foarte mult chin am văzut. Și am văzut oameni cu puteri care umilesc și jignesc și omoară oameni și dreptate nu există pe pământ. Stătea mi-ar inima futu-ți morții, mătii, să sput. 3. L-am aruncat. Uite-ți martori. Îl avem pe al patrulea. Avem pe al patrulea, nu? Avem pe al patrulea. Nu? Stătea Ramine, m-a futus Dumnezei, mătii, și Hristosul, mătii. Dacă există, tea-mi-ar inima astăzi să nu mai fac pedeapsa. Că pe pământul ăsta numai iad am văzut. Numai iad am văzut pe pământul ăsta. Stătea mi-ar inima, tu-s morții, mătii, să spun. Patru. Asta a fost 4. Dar nu mai intră. Nu mai intră. Nu mai intră. Am plin. Sunt plin la burtă. Nu mai intră. Hai să mai stau un pic. Trebuia să am burta goală, băga mea și pula morții mei. Îți beau și 10. Îți beau și 15. Și eu n-am nici pe dracu. Ascultă aici la mine. Ăla care nu crede în Dumnezeu, ăla are mai multă forță decât un nătărău care se închină ca bădăranul. Nu mai intră, am burta plină, am burta plină, nu mai intră, pe cuvântul meu, nu pot să mai bag. Dacă bag și mai mult, vărs, hai să mai bag una, na, uite, mai bag una, na, 5. Mai încerc să mai bag una, uite, mai bag una, uite, 5, na, am băgat 5. Dar nu mai intru, nu mai pot, m-am balonat. N-am nici pe dracu, credeți-mă. Nu am nici pe dracu. Hai să vedem. Să vezi ce urât, uite când te caci. Ai, urmezi mai prost. Aprind o lumânare. Nu mă caută nimeni, mă, du-te, mă, dracu, de aici. Du-te, mă, dracu, că nu mă caută nimeni. Băieți, astăzi am zis că vreau să fac... reacție la un videoclip care, dar nu îl găsesc până tărăul ăla. Intrați și pe canalul meu de YouTube, vă rog din toată inima, intrați pe canalul meu de YouTube, sunt live pe YouTube, vă rog din suflet, intrați pe canalul meu de YouTube. Vedeți că în descriere aici am un server de Discord, intrați pe Discord ca să putem comunica. Intrați pe serverul meu de Discord, vă rog mult de tot.
Serverul de Discord este în descriere. Vă rog mult de tot. Da, da, fixează Discordul. Da, fixează, da. Intrați și pe canalul meu de YouTube. Sunt live și pe YouTube. Hai, vă rog din suflet. Hai, fiți galanți, fiți oameni, vă rog din toată inima. Intrați pe canalul meu de YouTube. Intrați pe canalul meu de YouTube, vă rog din toată inima. Bă, sunt plin, nu mai pot. Dacă îl beau și pe ăla, vărs, pentru că sunt plin. Uite când o să... Lasă... Sunt plin acum, nu pot. Lăsați-mă dracului, că nu pot să mai bag în mine. N-am nici pe dracu, băga mi-aș pula în... Nu e, mamă, hai că a intrat lumea pe Discord, pe live. Vă mulțumesc, dați follow, dați subscribe, vă rog din toată inima, haide, hai băieți, intrați. Restricție de vârstă. Vă rog din suflet,